Bun găsit, doamnelor și domnilor, din nou în legătură directă cu sala sportorilor Apollo din București pentru partida dintre Steaua și Minaur Baia Mare, un derby pentru handbalul românesc în etapa 21, penultima din sezonul regulat. I-ați văzut și pe arbitrii acestei partide. Sunt din Cluj-Napoca, Mârza și Nedelea. Înaintea partidei stau locul 7 în clasament, 24 de puncte. Minaur Baia Mare locul 8 cu 21 de puncte. Minaur are nevoie de o victorie la 2 goluri diferență pentru a anula avantajul Stelei din turul campionatului, când echipa bucureșteană a învins în deplasare la Baia Mare cu 28 la 27 și astfel Baia Mare ar trece pe locul 7 și ar putea să joace în play-out cu echipa de pe ultimul loc. Este vorba de CSM București, cam acestea sunt calcule. Iată și echipa lui Minaur pentru această partidă. Minaur, Portar Drăghici și Viman, după aceea Leordan Popescu, Gavrilovici, Grasu, Axinia, Munea, Mihai, Bondar, Popescu, Fotache, Sabou, Diștoiu, Bera, Bușecan, Baican și Crăciun, antrenor Adi Popovici, 41 de ani, rămas ca secund. Steaua de cealaltă parte, Țenchea și Lauceac Portari, după aceea Cian, Nistor, Birta Lanvancea, Arsene, Stanciu, Juverdianu, Florea, Stamate, Hrimiuc, Ștefan, antrenor Viorel Mazinu, 32 de ani și Gabriel Zamri, 40 de ani. Arbitrii sunt din Cluj, Sebastian Mărza și Cristian Nedelea. Steaua 7, locul 7, 24 de puncte. Minaur o poziție mai jos cu 21 de puncte. În etapa următoare, Baia Mare întâlnește acasă pe Suceava, iar formația militară se deplasează în Bacău. Este ultima rundă a sezonului regular. Sunt doi antrenori tineri care își încearcă astăzi tacticile, dar la Baia Mare este și un supervizor, președintele de onoare Las Cărpană, pe care l-ați văzut și la săptămâna de handbal, care, spunea domnia sa, a fost aici la echipă, a fost sunat de primarul Cătălin Cherecăiș pentru a ajuta echipa într-un moment delicat, deoarece a fost greu de digerat înfrângerea din Cupa României cu Vaslui, echipă din eșalonul secundar care are mari șanse să promoveze. Și cum orgorile sunt mari peste tot, nu numai în sport, iată că Las Cărpană a venit la 79 de ani să-l ajute pe Adi Popovici și să încerce din nou să redreseze pe HM Minaur Baia Mare, echipă pe care domnia s-a înființat în 1974. A fost prima echipă de handbal a României după modelul formațiilor din fosta Iugoslavie. A fost primul handbal club din România. La ora actuală, HCM, handbal club municipal, primește acceptul celor de la care dețin brandul Minaur, marca Minaur, să-l folosească printr-o hârtie. De altfel, Las Cărpană era supărat după înfrângerea în fața Vaslui. Să nu mai zică nimeni Minaur când pierdem în fața unei echipe de Liga 2. Minaur acum în atac, Andrei Popescu, conducător de joc, nou capitan de echipă, Grasu în stânga lui, în extremă, Sabou cu numărul 25, Mihai 21, Sârbu Gavrilovici, numărul 18, pivot numărul 11 este Bușecan și Vasile Viorel Viman, supranumit Viman 2, este portarul celor din Maramureș. Sabou este pe extrema stângă la Minaur, a început schema maramureșenilor, s-a dus Gavrilovici, al doilea pivot. Mihai Bogdan n-a putut să arunce, a pasat greșit lui Popescu și Baia Mare a pierdut primul atac. Steaua pleacă pe faza a doua. Soche pentru Florea, pasă la Stamate și gol. Steaua 1-0, Steaua Minaur, minutul 2 al acestui derby. Steaua cu Laușag în poartă, Cian pe dreapta, Florea pe stânga, Stamate pivot, Birtalan inter dreapta și Ciprian Vancea inter stânga, coordonați de Soche. A început Mazilu această partidă cu cel mai bun 7 pe care îl are la dispoziție, jucătorii cu experiență și jucătorii care au dus greu la acest sezon. Mingea deviată pe aruncarea lui Mihai Bogdan de către Birtalan. Repune de la colț Bușecan, îi lasă mingea lui Sabou. Lângă noi aici diferite generații de steliști, începând cu fostul campion mondial Gheorghe Goran, fostul dublu campion mondial Ștefan Birtalan, Nicolae Munteanu,
Adi Vasile, actualul capitan al Stelei care e pe margine, Ionuț Georgescu. Și Bozo Rudici, antrenorul de la CSM București, este la această partidă. A mai scos Lavceag un balon. Soche pentru Birtalan, care se înalță la 9 metri, scoate Viman, recuperează președintele Stelei, Andrei Cian, și fructifică din extrema dreaptă. 2-0, Steaua Minaur, minutul 3. Ca de obicei în handbal, greșeala te costă, ești pedepsit imediat. Minaur a ratat două faze pe atac, Steaua a recuperat și a fructificat. Hai să-i contabilizăm președintelui realizările și nereușitele, să le trecem în seama jucătorului Cian, ca să separăm un picuț. A aruncat Popescu pe lângă poarta lui Lavșag. Se aștepta Andrei Popescu să primească un 9 metri la faza precedentă. Din nou Steaua pe pozițional, coordonată de Soche, Birtalan, Vancea. Birtalan a luat rolul lui Ionuț Georgescu în inter-dreapta, deoarece Georgescu, ați văzut la săptămâna de handbal, la dezvălut, este accidentat și operat la cotul mâinii stângi, dar nu este nimic grav, a avut o brusită. Bușecan și-a luat în primire omologul de post pe Stamate, l-a trimis ușurel la podea, așa, alunecându-și să nu care cumva să-i se întâmple vreo chestie. Ca de obicei, jumătățile de viață, soțiile, prietenele cu copiii sunt în tribună ale celor de la Steaua. Grasu încercând să descurce faza de unul singur, Mihai, Gavrilovici, Mihai din nou, Fotache rămas în centru, se duce la schimbare de-abia acum ca să intre Popescu. Dacă ne uităm, Costi, Popescu, Mihai, Bondar și Viman, cred că sunt cei care au prins să joace sub titulatura de Minaur, efectiv. Grasu aruncă și primul gol pentru Maramureșeni, se exteriorizează cel mai bun jucător al lor la linia de 9 metri. L-aveți în imagine pe internaționalul lui Minaur, Andrei Grasu, care a aruncat la semi-înălțime. N-a putut să mai scoată după 3 parade până acum în partidă. Primul gol pentru Baia Mare în această partidă în minutul 5. Zioche, Birtalan, mingea se duce greu la Cian, revine la Zioche. Vancea a simulat o pasă, a pătruns, se dictează aruncare de la 7 metri și un cartonaj galben pe care cred că îl vede Mihai. În această etapă s-a mai jucat un meci transmis ieri pe Digisport. Odorhei a învins la Reșița cu 31-26. Apără Vasile Viman în fața lui Gabi Florea, un jucător care ratează foarte rar de la punctul fatidic. Interesant. Viman și-au făcut treaba în Cupa României. Viman 1, fostul manager general, fostul director economic, a ajuns pe margine deocamdată. Ziceai de la Scărpană, cartonaj galben acum pentru Vancea. Cei de la Scărpană e și consilier al primarului Cătălin Cherecheș, care la rândul său a crescut, a copilărit în casa lui la Scărpană. Deci, măcar prin prisma acestui fapt, e cunoscător de handbal, actualul edil șef din Baia Mare. Popescu lasă pentru Mihai, care a scăpat mingea la această combinație. Steaua a plecat pe contraatac, 3-1, s-a transformat în 1-0, înscrie Florea. 3-1 pentru Steaua într-un contraatac blitz, care s-a închis cu gol. Minaur se străduiește să își ordoneze planurile ofensive, cel puțin deocamdată. A plătit rapid Mihai pentru mingea pierdută, a fost trimis numărul 14 în teren, David Munea, acum la minge. Minge ciudată, la un pas de autogol acolo, interesantă intervenția lui Cian. Schimb de priviri între oamenii cei mai vechi din teren de la Steaua. A fost și interesantă ideea lui Popescu, care a încercat să îi dea acea pasă împinsă pivotului.
Gavrilovici pentru Munea, se înalță de depășire, scapă mingea Gavrilovici și iarăși contraatac pentru Steaua. Florea liber cu portarul, fructifică 4-1. 3 goluri din 4 pe contraatac sau faza a doua pentru Steaua în acest debut de partidă în care Minaur a marcat o singură dată în 8 minute. Zestre sărmană pentru oaspeți la capitolul realizări. Tot la Grasu e nădejdea care punctează în acest moment al doilea gol. La Minaur, în mod normal, acum 2 zile a fost sărbătoare mare de tot. Geniu handbalistic de la Minaur, Maricel Voina, a împlinit 55 de ani. L-au felicitat oamenii de acolo, începând cu Las Cărpană, cu Cătălin Cherecheș, cu foștii colegi de echipă. Omul este singurul român a cărui execuție poartă un nume în handbalul mondial, aruncarea Maricel Voina. La faza precedentă, Grasu putea să-i dea mingea lui Sabău, care era liber. Andrei Grasu trăsese pe el la 2 adversari. Când s-a încercat să fructifice, mingea s-a dus în corner, a fost repusă de Gavrilovici de pe dreapta. Popescu, obișnuit să joace mai departe, este un pasator foarte bun, spre deosebire de Bondar, care e și realizator. Are ghinion la Avceac aici. Mingea sare din partea din spate a picioarelor sale, direct în poartă. Soche îl angajează pe Stamate, dar acesta a fost ținut de Fotache, așa s-a văzut din tribună. Și contraatacul de gol pentru Baia Mare a marcat Baican. De minutul 9 s-a ajuns la 4-4 și în mod sigur mare parte dintre spectatori nu-i văd în galben și negru pe cei 2 arbitri. În negru poate că da. Cian pentru Vancea, care a fost musculat de Fotache. Joacă mai agresiv maramureșenii în centru cu Fotache și Bușecan. Intermediar cu Baican și Grasu. Soche. Virtalan. Cian împins 9 metri. Prin tradiție, de când Las Cărpan a înființat acel handball club Minaur în 1974. Ce gol! Într-o fracțiune de secundă prinde și marchează Stamate, cartonaș galben pentru Bușecan, care cred că plătește și pentru Fotache la greșeli acolo. Prin definiție, spuneam, apărarea celor de la Minaur este una extrem de puternică. Iar Fotache s-a încadrat foarte bine la acest capitol. Popescu a încercat o pasă înaltă pentru Sabău. Grasu perpendicular pe poartă, mingea este deviată și portarul Lavcea până la urmă a împins mingea în spatele porții. Balonul pentru Steaua la repunere, minutul 11, 5-4 pentru Steaua după ce a condus cu 4-1. Își calmează colegii la pozițională Soche și le spune să se așeze la locurile lor. Da, Viorel Mazilu a aruncat Vancea, a scos Viman, pleacă Fotache pe contraatac, se descurcă foarte bine până la aruncarea finală Sabău. Putează aruncare de la 7 metri și cartonaș galben pentru Birtalan. Da, l-a împins Birtalan pe adversarul său la depășire și este 7 metri pentru Minaur. A fost de acord și Ștefan Birtalan senior cu această decizie aici. A dat din cap. Fiul său a faultat. Gol înscrie Grasu. Mingea a fost expediată foarte puternic în bara de fier din spatele porții care susține plasa și a ieșit foarte repede din poartă. Iată reluarea. 5-5, Steaua Minaur, minutul 12, meci care contează pentru etapa cu numărul 21, apoi campionatul se întrerupe pentru 3 săptămâni, deoarece Naționala pregătește meciul cu Finlanda în 2 aprilie, în direct pe Digisport, de la Chiajna, România-Finlanda, în precalificările pentru campionatul european 2016.
Fază nereușită de Steaua în tentativa de a marca. Pasă pe la spate a lui Vancea. Mingea a ajuns târziu la Florea. În plus, fusese și fault în atac acolo la Vancea. Cert e că mingea a revenit celor de la Minaur ca să scurtăm. Baican trimis al doilea pivot. A renunțat la unul dintre Inter, e vorba la Interul dreapta, Munea sau Mihai Popovici, care de altfel comunică permanent din priviri cu Las Cărpană. Sunt cam pe aceeași linie și Las Cărpană are anumite coduri de gesturi. Deja discutam dinainte de meci că nu, trebuie să se uite, a zis. Mingea rămâne la Minaur pe această fază. Postaut, Gavrilovici, apoi Popescu, mingea ajuns la Sabău. Grasu, jocul aglomerat pe centru la Minaur, iarăși doi pivoți. Popescu nu poate să arunce, o face Grasu și Lauceac blochează, dar mingea intră în poartă. 6-5 pentru Minaur. Maramureșenii conduc pentru prima oară la București pe Steaua, minutul 14 și se pregătește, iată, Mazilu și îl schimbă pe Lauceac, intră tânărul Țenghia. Practic 4 dintre cele 6 goluri ale oaspeților sunt marcate de Grasu, trimis la podea. Delicat acolo intervenția lui Fotache asupra lui Vancea. Fotache vede cartonașul galben. A scăpat până acum de vreun avertisment. A plecat Gian în circulație, Steaua are doi pivoți ca să țină jucătorii pe 6 metri la Minaur. A scăpat Birta la mingea, Soche pentru Florea și au revenit maramureșenii. Florea ia acțiunea pe cont propriu, aruncă, scoate Viman în out. Steliștii vor repune din laterală. Da, interesant e dacă vor rămâne în prepasiv sau nu. A aruncat la poartă. Vancea. Steliștii par ușor deconectați pentru că nu prind mingea în mod repetat din prima. Iată și cea de-a treia intervenție reușită de Viman. Le pune Stamate pentru Sioche, Vancea, Sioche din nou, Stamate. Aici e discutabil dacă se afla în semicerc deja când a intervenit Bușecan sau nu. Am ajuns la jumătatea primei reprize. Steaua este condusă cu un gol de Minaur. Bucureștenii pe pozițional, aruncă Birtalan pe mijlocul porții, scoate Viman. Faza a doua pentru Baia Mare, Grasu, s-au repliat și steliștii și totul se transformă în pozițional. Acea schimbare între apărare și atac, iese Fotache la Minaur și intră Popescu. Popescu e din nou coordonator, stă un picuț pe acolo în postură falsă de Inter Baican. Chiar începe să-i placă să fie coordonator. E prima oară când aruncă Popescu la poartă, dar să zicem că e spre poarta adversă, mai mult de atât nu. Sioche în centru, pasă drept în brațele lui Sabou. Dacă Grasu pe contraatac, gol! Foarte sigur pe el a fost Grasul acest contraatac și a forțat norocul și a reușit să fructifice. 7-5, Baia Mare are 2 goluri peste Steaua. Adi Popovici va schimba centrul la faza următoare pe pozițional. Va ieși Popescu, de fapt va rămâne pe bancă și va intra Alin Bondar pe teren, jucătorul care și-a pierdut locul de titular, să spunem, la această partidă. Steaua a pierdut poziționalul și Minaur poate să ducă la 3 goluri dacă fructifică următorul atac. Se schimbă coordonatorul pasator, pentru care își punea colegii în valoare, coordonatorul pasator și realizator, sau în special, în primul rând, realizator, e vorba de Bondar, dar care e unul dintre ultimii coordonatori de acest gen din handbalul nostru. Și Mazilu, văd că trimite la încălzire pe margine o altă extremă.
A aruncat Grasu, a marcat Grasu. Deci devine aproape pleonasm. A patra reușită pentru Grasu în această partidă. Da, chiar a șasea cu cele două contraatacuri. Este a patra de pe pozițional. 8-5 pentru Minaur, după ce Steaua au avut 4-1. Iată, Steaua a mai înscris o singură dată și Minaur de 7 ori în ultimele 10 minute. Deci un scor intermediar de 7-1 pentru Minaur Baia Mare. A intrat Juverdianu pe extrema stângă, aruncă Florea, scoate Viman. Să vedem când va cere și Mazilu timeout pentru Steaua. Se pregătește probabil la atacul următor. Încă mai are răbdare tânărul antrenor al Stelei. Cred că e și cel mai mic de vârstă din toată Liga Națională. Sau pe acolo cu Răzvan Bernicu de la Suceava. Bondar pentru Baican, aruncare de la 7 metri. Dictată fără niciun dubiu de cei doi arbitri din Cluj, Murza și Nedelea. Da, a fost apărare în semicerc. La asta se pregătește din nou golgheterul Andrei Grasu pentru Minaur să arunce. Față în față cu Ținghea. A transformat deja o penalitate Grasu. Gol fără probleme. Cel de-al 7-lea. Este un jucător care marchează foarte mult. Un jucător constant bun, Andrei Grasu, care înscrie cel puțin 6-7 goluri pe partidă. Indiferent dacă echipa sa evoluează acasă sau în deplasare, cu siguranță s-ar putea să realizeze un record în această partidă, pentru că are deja 7 goluri înscrise în 19 minute. Indiscutabil cea mai bună achiziție pentru echipa din capitala Maramureșului în intersezon. Se zbate și Birtalan să amenință poarta adversă, astfel încât Steaua să nu mai intre în amenințare de joc pasiv. Vancea încearcă să pătrundă, Juverdianu liniștit respinge Viman. Cu asta intrase în inter stânga și Arsene în locul lui Vancea. Acum aruncă Grasu, mingea se duce în transversară, recuperează Sabău, pasă superbă pentru Gavrilovic și este 10-5. Minaur Steaua, timp de odină cerut de Mazilu. Un time-out luat într-un moment de criză, să spunem, pentru Steaua de către Viorel Mazilu și a spus amașilor săi să o ia de la capăt normal toate fazele jocului, apărare, faza a doua, contraatac și să nu se grăbească la pozițional. Steaua a dat un singur gol în ultimele 10 minute, a condus cu 4-1 Steaua. Iată, pe intermediar scorul este 9-1 pentru Minaur în ultimele 11 minute. O parte a doua, jocul extraordinar realizată de Minaur, adevărat și pe greșelile Stelei. Sunt bucuroși suporterii maramureșeni. Veniți aici la București, număr de 3. Lipsește șeful galeriei, ca de obicei, de la Minaur. Ratează Steaua prin Cian, a avut șansă Viman din el, mingea sau în bară. A șaptea paradă pentru Viorel Viman, se grăbește Fotache
Și iată cea dintâi intervenție bună pentru Adrian Țenghea, 22 de ani, omul din poarta Stelei. Din minutul 8 n-a mai înscris Steaua, atunci, nu, din minutul 10. Marnic. Steaua pe pozițional la 9 metri cu Arsene în stânga, centru Florea, în dreapta Birtalan. Să vedem ce vor reuși acești jucători, cum vor pune pivotul în evidență, dar Arsene a luat acțiunea pe cont propriu și a aruncat greșit pe colțul scurt, unde era Viman. Vine lansat Baican și scoate Țenghea, care își ține echipa la 5 goluri în spatele maramureșenilor. În clasament, liderii HCM Constanța cu 57 de puncte, urmat de Tudor 47, Bacău 46, Energia Târgu Jiu 42, Dinamo 38, Handbal Club Odorhei 28. Aici se termină participantele în play-off, după aceea Steaua 24 de puncte, Minaur 21, Cara Severin 19, Poli Universitatea Timișoara 15, Universitatea Suceava 10, CSM București 7. Acestea din urmă participă la play-out. A încercat Birtalan să pătrundă, a fost blocat de Maramureșeni. În acea zonă a fost Axinia, 10. Aruncă Birtalan, mingea n-a prins efect, s-a dus pe mijlocul porții. Sabău joacă pentru Bușecan, dar a fost pași. Nu știi ce să-i zici lui Viman, să se plaseze în continuare pe centrul porții, unde au tot aruncat steriștii mingile în el, sau să-i spui rămâi concentrat că la un moment dat cineva se va trezi și chiar va arunca cum trebuie către poarta ta. Florea pentru Stamate, apărare în semicerc, da. La Minaur, 7 metri pentru Steaua. O primă fază, iată, în care Steaua a mai reușit să angajeze pivotul după minute bune și bătălia în care Bușecan era în 6 metri. Tot Florea este trimis să arunce. Extraordinar scoate din nou Vasile Viman la a doua paradă de la 7 metri în această partidă. Prima oară a scos în stânga sus, acum în dreapta la semi-înălțime. L-a citit de fiecare dată pe Gabi Florea, care nu cred că în acest sezon a ratat 2 aruncări de la 7 metri în același meci. Iar portarii lui Minaur par să se specializeze în a para aruncările de la 7 metri. Popescu și Bondar dă drumul foarte bine la minge, rapid înscrie Gavrilovici golul cu numărul 3 al sârbului de 27 de ani. Fericit pe marginea terenului Adi Popovici, care îl îmbrățișează de bucurie pe Alin Bondar, omul care a gândit această fază pentru Minaur. Și Adi Popovici a fost coordonator în perioada sa. Evolua la Minaur, a fost antrenor chiar la Scărpana. Frații Popovici, vă aduceți aminte, Cătălin pe extremă, Adi era centru. Centru extremă, centru inter, au jucat de toate pentru din centru Minaur. Spre stânga jucau, da. Da, și pentru Dinamo a jucat Cătălin Popovici. Adi a jucat, a evoluat în Italia, începând din 1900. Gol pentru Steaua, să încetăm cu orice. E gol Steaua. A marcat Stamate de la postul de pivot, a primit pasa de la Birtalan și a reușit să fructifice. Puține goluri pentru Steaua, iată, în 24 de minute numai 6 reușite și începuseră foarte bine jucătorii lui Mazilu când au condus cu 4-1. Pasă pe nevea lui Bondar pentru Bușecan, dar steliștii s-au prins. Peste poartă Birtalan, ați auzit și reacția publicului. În 1997 Adi Popovici a plecat de la Minaur după un turneu al Naționalei României la trofeul d'Italia în Sicilia. Acesta a rămas, s-a înțeles cu una dintre echipele din Italia, cu Gaeta. Relațiile sale cu antrenorul președinte de atunci, nimeni altul decât cel din zilele noastre, la Scărpană, nu erau strălucite. Atât frații Popovici au fost a doua pereche cunoscută ca valoare de la Minaur după Nicolae și Maricel Voinea. Nicolae a fost cel care a ajuns primul la Minaur, Maricel a dus după el. Din nou Gavrilovici înscrie al 4-lea gol al sârbului, 6-12.
Steaua Minaur, minutul 26. Este cea mai mare diferență de scor în favoarea maramureșenilor de 6 puncte și Maziliu a făcut semnul lui Stamate să stea mai liniștit, să fie calm acolo pe atacul pozițional. Juverdianu pentru Florea, aruncă în stânga, scoate Viman. Gol reușit și de către Axinia pentru Minaur, un jucător care a jucat mai puțin în acest sezon. Colegii săi au spus că are mari șanse să ajungă genial ca handbalist, că e născut în aceeași lună cu Maricel Voina. Maricel e pe 15 și el pe 21, face 22 de ani. Fiecare glumește și trebuie să ai un simț al umorului aparte ca să înțelegi. Stamate, o minge care a venit complet aiurea. Și uite un alt câștig pentru Minaur, revenit la această echipă, sârbul Srâdian Gavrilovici. Al 5-lea gol. Este cea mai slabă primă repriză a Stelei de când evoluează pe teren propriu aici în sala Apollo. Vă aducem aminte meciurile cu Poli Timișoara, Dinamo și CSM București câștigate de steliștii lui Mazilu. Acum Steaua este surclasată de Minaur, 14-6 pentru maramureșeni. După ce etapa trecută Minaur a învins și pe Dinamo cu 37-30. Iată ce program ar fi avut în Minaur dacă aceste meciuri contau pentru titlu, cum era odinioară, să învinzi pe Dinamo și pe Steaua în mai puțin de o săptămână. Gol superb înscris și de Vancea. Măcar așa, la Scărpană simte că îi mai vine inima un pic la loc. Măcar pe alea de tradiție pe care le știe de mult Steaua și Dinamo să le mică. Timp de odihnă solicitat pentru Minaur. Dăm în atac, liniștiți, nu ne grăbim. Dacă merge gol, dacă nu, repede înapoi, să nu luăm gol. Hai. În atac, iar ei doi pivoți. Iese el și intră, iese și intră, iese și intră. În apărare tot așa, rămâi bușit. Rămâi aici și tu rămâi în apărare tu și atunci Popei, îl iei tu bola. Ei se grăbesc acum. Ei se grăbesc, nu avem să ne grăbim. Bun? Haide. Hai. 2, 3 și go! Simpatica acea numărătoare dinainte de strigătul Minaur ho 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 ho. Parcă zis că stătea să apară Moș Crăciun de acolo. Fratele lui Adi Popovici, Cătălin, a renunțat, a avut și el o variantă, n-a vrut să rămână în handbal, este consultant financiar, lucrează în domeniul bancar. Minaur este, iată, Bondar, depășire individuală. Se pricepe de minune la așa ceva. Spuneam că este ultimul conducător de joc care poate să fie realizator și pasator foarte bun în același timp. Gavrilovici nu dă drumul la minge la timp. 2 minute și jumătate din această repriză. Steaua a reușit să nu primească gol la faza precedentă. Oricum Baia Mare are 7 goluri peste Steaua în acest derby al handbalului românești. Cian este ghicit de Viman, omul meciului pentru Minaur, dar Alex Sabou a risipit acest contraatac pentru Baia Mare. Steaua se reîntoarce la pozițional. Vancea, incredibil, ce pasă urâtă pentru Soche până la urmă. S-a aruncat Soche și a ținut mingea în teren. Popescu l-a luat omul la om pe Ciprian Vancea. Soche a fost șicanat la această pătrundere de Baican. 9 metri pentru steliști. Soche, din nou coordonator. Adminge la același Soche până în extremă, la Cian. E liber acolo Ștefan. A închis bine Axinia. S-a dictat aruncare liberă, o sancțiune normală. Soche încearcă depășire, Cian își face curaj,
Același Wiman e la intervenția cu numărul 11 de asta dată. Intrăm în ultimul minut de joc, n-are niciun motiv să se grăbească Minaur. A intrat și Crăciun la Minaur, iar în jocul cu doi pivoți pe atacul pozițional. Crăciun se va duce între doi apărători steliști. Acum începe schema lui Minaur. Bondar pentru Vaican, Gavrilovici, Popescu, însă, din păcate, pentru frumusețea acestei faze, Andrei Popescu a călcat în 6 metri, era golul meciului până acum. Dacă fac și spectacol maramureșenii și fructifică floarea pentru Steaua de pe extremă. 8-14, Steaua Minaur, mai sunt 30 de secunde din prima repriză, dominată de Minaur din minutul 11. Bondar pentru Gavrilovici, din nou Bondar. Vedem acolo pe Crăciun, se duce în locul său de pivot, cel obișnuit. Primește și mingea, scoate țenghea, se dictează aruncare de la 7 metri. Interesant, Crăciun a aruncat cu mâna stângă la poartă. S-a scos portarul Stelei. Este ultima fază a primei reprize. S-au dus cele 30 de minute. Avem aruncare de la 7 metri pentru Minaur. Grasu față în față cu Laufșag. Același Grasu. Gol fără probleme. Acesta este rezultatul care pune capăt primelor 30 de minute de joc. Steaua HCM Minaur Baia Mare 8-15, revenind după o scurtă pauză. El este Alex. Alex este un erou de comedii, drame și telenovele. I-a lipsit însă acțiunea, care presupune viteză. Până acum. Ce viteză aveți? Obișnuit acum cu viteze superioare, Alex recomandă 1000. 1000 de megabits pe secundă. Cea mai mare viteză de internet din partea asta de lume. Acum, Alex va prezenta permisul de viteză. DigiNet Fiberlink 1000. Îl costă doar 59 de lei pe lună. În UEFA Champions League se decid ultimele sfert finaliste. Astăzi, de la 21:45, United pune tunurile pe greci, iar Dortmund dă frâu liber fanteziei contra lui Zenit.
Laurențiu Reghecanf a fost chemat la Comisia de Disciplină a FRF după ultimul conflict cu Victor Pițurcă. Antrenorul stelist a dat explicații în legătură cu atacurile la adresa selecționerului, după ce Pițurcă a criticat modul în care Sânt-Mărtean este folosit la Steaua. În replică, Reghecanf a făcut declarații dure despre performanțele actualului selecționer în perioada în care a antrenat în Ghencea. La ieșirea de la audieri, antrenorul campioanei a preferat să nu comenteze. Măcar pot să zâmbiți. Și care a fost, dacă ați clarificat situația? Se pronunță. Reghe cu Piții se vor împăca atunci când vor zbura puii de broască din România, nu aia prin Africa sau prin pădurile alea. În acest sezon, Reghecanf a mai fost suspendat o etapă după ce a fost eliminat la ultimul meci din 2013, 1-1 cu Astra în deplasare. Lucian Sânt-Mărtean a fost omul de la care a pornit conflictul dintre Pițurcă și Reghecanf. Selecționerul a criticat postul pe care este folosit mijlocașul la Steaua, lucru care l-a deranjat pe tehnicianul campioanei. Helmut Dugadan este sceptic în privința unei reconcilieri între cei doi. Eu cred că nu se vor împăca pentru că ambii sunt orgolioși, dar sper să nu sufere nici Steaua, nici echipa națională. Vă dați seama că nu i-a picat bine nici lui Sânt-Mărtean ce a auzit din declarațiile lui Victor Pițurcă. Totuși, pentru Sânt-Mărtean, naționala nu este un capitol închis. Ducadan este convins că Pițurcă va apela la mijlocașul Stelei, tocmai pentru că naționala este construită pe scheletul trupei lui Reghecanf. Cred că vor fi meciuri în care echipa națională va avea nevoie de el și nu cred că Pițurcă nu-l va chema când își urmărește și el interesul. Chemându-i pe Chipciu, chemându-i pe Tănase, automat ai omul care e la mijloc acolo între ei și jucând meci de meci împreună, cred că mai repede îl chem pe Sânt-Mărtean decât alt jucător. Pentru prima oară, Răzvan Raț va avea ocazia să trăiască pe viu atmosfera dinaintea unui El Clasico. Din Madrid, fundașul lui Rayo Vallecano nu va rata sub nicio formă meciul pe care îl așteaptă întreaga planetă. Real Barcelona, noul duel dintre Cristiano Ronaldo și Leo Messi, va fi duminică în direct la DigiSport 1 de la ora 22. Cei mai buni doi jucători în prim plan. După părerea mea, la momentul ăsta, Real Madrid într-adevăr este sau pare mai în formă. În mai multe întâlniri Barcelona a avut câștigă de cauză. Ajuns în urmă cu o lună la Rayo Vallecano, internaționalul român s-a acomodat perfect la noua sa echipă. Madrilenii sunt și într-o formă bună, au avut 3 victorii consecutive. Aici mi se pare că stilul de joc și ceea ce joacă Rayo la momentul ăsta mi se potrivește. Antrenorul într-adevăr mi se potrivește și este cam ce am jucat eu sub comanda lui Mircea Lucescu la Shakhtar. Cred că m-am adaptat destul de bine pentru că nu știu dacă e o coincidență, odată cu venirea mea am început să avem rezultate bune și am luat puncte din locuri care nu speram. Simona Halep a aflat numele adversarei din turul secund al turneului de la Miami. Românca, numărul 5 mondial și a 6-a favorită a competiției, va debuta în Florida împotriva lui Casey Delacqua. Halep a învins-o pe australianca clasată pe poziția 56-a WTA în sferturile de finală de la Indian Wells. Cap de serie numărul 25, Sorana Cârstea va avea un meci greu în turul al doilea. Jucătoarea originară din Târgoviște va evolua în fața Tsvetanei Pironkova, locul 47 mondial. Cele două s-au întâlnit ultima oară la turneul de la Sydney, pe care bulgăroaica l-a câștigat în luna ianuarie. În această seară intră în scenă celelalte două românce prezente la Miami. Alexandra Cadanțu o va întâlni pe Zarina Diaz din Kazahstan, în timp ce Monica Niculescu va juca împotriva cehoaicei Barbora Zahlavova-Strițova.
demonstrează că poți fi agent 007 și câștigă premiile originale din filmul Skyfall. Pornește în misiune și testează-ți calitățile de agent 007 în perioada 17-23 martie pe site-ul sau pe pagina de Facebook DigiFilm. Poți câștiga replica mașinii oficiale a lui James Bond din filmul Skyfall, precum și materiale DigiFilm. Din nou legătură directă cu complexul sportiv Apollo din București, incintă cochetă construită de primăria sectorului 3. După primele 30 de minute, Steaua e condusă de HCM Minaur Baia Mare cu 15-8. La început de primă parte de meci și la final au înscris gazdele, au avut acea perioadă nefastă din minutul 10 până în 20 când n-au marcat deloc. Câștig de cauză pentru echipa din capitala Maramureșului cu Adi Popovici în funcție de antrenor principal. Într-adevăr, el când în 1997 n-a rămas la Gaeta, Dani Apostu a rămas la Gaeta atunci. Fără probleme, Costi, meciul pentru cei doi arbitri. Da, pentru că Steaua n-a jucat aproape nimic în prima repriză, o surpriză neplăcută pentru suporteri echipa lui Viorel Mazilu. Chiar dacă a condus cu 4-1 pe început de meci, spuneau steliștii pe un ton ironic în tribună la pauză că nu se treziseră cei de la Baia Mare pe început de meci și da, a condus și Steaua cu 4-1 pentru că apoi echipa maramureșeană a mers extraordinar și a condus la un moment dat cu 10-1 pe intermediar, adică a marcat 10 goluri și a primit unul singur în aproximativ 11 minute. Au fost cele mai bune minute pentru echipa lui Adi Popovici, ajutat din postura de președinte onorific de către Lascăr Pană, omul care a înființat handbalul în Maramureș în 1974. O traiectorie oarecum similară cu aceea geniului handbalistic numit Maricel Voina. Lascăr Pană a plecat din Constanța natală, a trecut prin Bacău, a ajuns la Minaur. La rândul său, Maricel Voina, născut în Galați, a copilărit în Bacău, a ajuns la Minaur. Deci din Bacău au venit cei trei, frații Voina și Lascăr Pană. Steaua acum în atac, gest de curtoazie al gazdelor care le oferă mingea și celor de la Minaur. Simpatic fanul celor din Baia Mare, Simi Marcovici, s-a dus la grupul de foști jucători ai Stelei și i-a întrebat, nu intrați și dumneavoastră în acele minute de fericire și la pauză? A fost faultat Stamate de către Fotache, iată, ați avut acum reluare faza. A încercat Stamate să pună mingea în poartă cu mâna stângă, 7 metri pentru bucureșteni, se pregătește Birtalan să execute. Aruncă pe sub picioarele portarului și fructifică. 9-15, Steaua Minaur Baia Mare. Suntem în primul minut al reprizei secunde, după o primă repriză dominată copios de maramureșeni. Birtalan senior, de fiecare dată când fiul său execută aruncările de la 7 metri, nu se uită la aruncările acestuia. Bondar a dat din nou drumul la minge și marchează același sârb, Gavrilovici, golul său cu numărul 6. Steaua pe pozițional cu Soche în centru, Vancea stânga, Birtalan dreapta, a intrat tânărul Nistor pe extrema dreaptă, Florea pe stânga și Stamate pivot, portar Țenghea.
A aruncat tare Birtalan, mingea a fost deviată din nou de Vasile Viman, care a fost cel mai bun jucător al maramureșenilor și în prima repriză. Se șterge obiectul muncii. Bogdan Mihai, cel care își folosește prosopul de pe margine, profită de ocazie și Adi Popovici. Este omul care a venit la Minaur împreună cu Gheorghe Covaciu la cererea expres a fostului antrenor principal. Baican iarăși este coordonator, a reapărut acolo Popescu, Baican, Sabou, super pasă, vine și finalizează Bușecan. Mihai Bușecan nu s-a adaptat cât a fost la CSM București, la viața din capitală tumultoasă, nici el, nici colegul lor, colegul celor de la Minaur, care lipsește atât de mult, Irimuș. A scos o nouă minge, scuze-mă. Pasă de contraatac la Baican și fructifică cu toată opoziția lui Țenghia. Foarte bun a fost Fotache la contraatacul precedent, de la el a plecat mingea. 9-18, Steaua Minaur, Baia Mare își mărește Baia Mare avantajul față de Steaua și ne bucurăm că această partidă este urmărită și în Spania de către suporterii maramureșeni care sunt acolo cu treabă. Este chiar colegul nostru de la Digi24 Spania, este vorba de Ciprian Bălțoi, care nu pierde niciun meci de handbal atunci când nu are de făcut vreo transmisie pentru colegii noștri. E firesc pe undeva, pentru că el e din cel care mergea copilaș fiind, nu știa bine să vorbească, dus de mână de tatăl său în sala care poartă numele acestui antrenor faimos la Scărpană. Unul dintre tehnicienii extraordinari din toate timpurile din handbalul mondial, nu doar din România. Popescu pentru Bondar. Apărarea avansată a Stelei, asta e de remarcat. Le revine mingea roșalbaștrilor, pleacă Șöche, hotărât pe contraatac, se invită la această pasă doi steliști, și Nistor și Stamate. Tânărul Nistor cu numărul 7, trimis și el în teren, celălalt 7, Popescu, Bondar. Pasă pentru Gavrilovici, e un fel de om la om, e o nebunie generală în teren. Popescu, Gavrilovici, Bondar, schimbare de direcție, dubla acestuia, mingea ajunge la Grasu. Efort admirabil al steliștilor. Grasu pentru Popescu, încearcă să pătrundă, se apără bine Vancea. Încă 55 de secunde om în plus pentru Steaua. Din acest motiv Mazilu le-a cerut Hamăștilor să iasă om la om. Popescu aruncă de la șold, scoate Țenghia. Pasă de contraatac Birtalan pentru Nistor. Nistor este liber cu Viman și fructifică stelistul. 11-18 Steaua. Minaur Baia Mare, minutul 35. Popescu, în continuare eforturile steliștilor de a se apăra, același Popescu la minge, recuperează Nistor. Birtalan, pase sărită, mingea ajunge la Stamate, care marchează. Și vine al treilea ăla de care rămâne de pe semicel și voi ia fața. Atâta față. Să încercăm să veniți și înapoi. Haide tot! Și înapoi după ce găsim. Haide! 2, 3 și... Nu mă stau pe 2 3.
Time-out cerut repede pe începutul acestei reprize secunde. A intrat pe extrema stângă și Bera cu numărul 73 pentru Minaura Baia Mare. Popescu rămâne în centru, dar joacă și colegul său de post. Bondar, inter-dreapta, vor face schimb de locuri cei doi. La un moment dat, în schema le va cere Grasu, Bondar. Minge pentru Bera, care încearcă să pătrundă, strâng bine acolo doi steliști, Nistor și Stamate. Vancea și Birtalan, apărător central pentru Steaua. Stamate și Sioche, intermediari. Omul care acuză o lovitură la figură este Popescu. Vancea a încercat doar să-l controleze, să-i prindă brațul în care avea mingea. Apar imediat cei din staful medical. Vedem și consoartele de viață ale steliștilor în cadrul oferit de colegii din cadrul Digisport București. Popescu, minge pentru Baican, Bondar, Baican, Popescu. Intră combinații și Bușecan. Popescu din nou încearcă să amenințe poarta. Bondar dă drumul la minge în extremă și gol același Gavrilovici, care în acest moment îl egalează la numărul de puncte reușite. Câte 7 el și Grasu. Minaur Baia Mare conduce cu 19-12 pe Steaua, minutul 37. Are intrat Soche la coordonare pentru steliști. Vancea, acum Stamate, a mers schema bucureștenilor și se încheie cu gol pentru a 5-a oară. A fructificat Iulian Stamate, aplaudat de Nicolae Muntanu din tribună pentru reușita sa. 13-19 Steaua, Minaur Baia Mare. Vom mai avea handbal pe Digisport în această săptămână. Mai târziu de sâmbătă și duminică din Velux Champions League, sâmbătă la ora 21:30 pe Digisport 3 avem Corenie Velenie cu PSG. Bară a aruncat Bera, iar duminică la ora 12 avem Vardar Skopje Hamburg pe Digisport 3 și la ora 23:45 tot pe Digisport 3 Vizla Ploc întâlnește pe Vesprem. Meciuri extraordinare din această fază eliminatorie a Velux Champions League. Acolo unde nu mai contează faima adversarului, șansa ta cât este de mică, trebuie să ți-o juci, pentru că nu ajungi în fiecare an în astfel de fază. A plonjat Bera după minge, n-a reușit să o rețină. A fost cea de-a 12-a parada a lui Viman. Sioche, Vancea, aruncă Vancea, blochează Baican. Repune de la margine Florea, Birtalan, Sioche, Vancea, lasă pentru Nistor, priză greoaie. Dacă lucrurile rămân cum sunt în acest moment, CSM București va întâlni în play-out pe Steaua. Gol frumos reușit de Birtalan. În sfârșit un gol de Inter adevărat, savurat și de tatăl jucătorului. Această reușită a lui Ștefan Birtalan, care a îngropat mingea în stânga lui Viman. 14-19, minutul 39. Să vedem replica lui Minaur, care iarăși va evolua cu doi pivoți pe această schemă. Bondar, pas în stânga pentru Gavrilovici. Popescu pentru Bera. Se odinește acum Grasu. Cei doi pivoți caută să facă loc pentru Bondar. A încercat ceea ce se numește efectul Marii cel Voina Bera, însă departe de celebrul, genialul înaintaș. Super pasă de angajare a pivotului de la Birtalan la Stamate, cel mai bun marcator al Stelei cu 6 reușite. Am ajuns în minutul 50 și Steaua 15, HCM Minaur Baia Mare 19. N-a dat prea multe rezultate jocul acesta cu doi pivoți al oaspeților Costi. Deocamdată se străduie să facă un culoar pentru Bondar sau să-și pună în valoare extremele, fără succes.
A fost tamponată Bondar de către Juverdianu. Este Stanciu, da, locul lui Juverdianu. Seamănă cei doi jucători care evoluează pe atacă pe extrema stângă. Până la urmă, mingea rămâne la steliști, care pot fructifica 3 ore consecutiv pe această fază. Ar fi cea mai bună reușită a lor în această repriză. Un lucru este clar la Minaur, atâta vreme cât pe margine se află la scărpană, niciunul dintre sportivi nu cârie, n-au ceva de spus nici la antrenament, nici în meci. Nu îndrăznește nimeni să ridice cuvântul, vorba la scărpană. Asta și spus la săptămâna de handbal, emisiunea care a precedat partida la scărpană, că disciplina este factorul numărul 1 care lipsește nu numai la handbal, ci în întreg sportul românesc. Fără disciplină, normal, nu poți să realizezi nimic. Mingea refuză să intre în poartă, după cum a văzut Viman, dar la reluare se va vedea că eu zic că mingea a trecut de linia porții. Da, pe live așa s-a văzut că mingea a căzut în spatele liniei, dar poate a atins și linia, știți, trebuie să tragă cu întreaga circumferință de linia porții. Când avem timp, da, nu se vede nici pe reluarea noastră, din acest motiv nu putem să vă oferim oricum, nici jocul nu o permite. Grasu pentru Bondar, pas în dreapta și Gavrilovic ratează, este a doua ratare a sârbului în această partidă. Procentajul său se menține în limite civilizate, 7 goluri, obține aruncarea de la 7 metri Stanciu. Atât până la urmă Steaua dă senzația că își dorește și ea mai mult în această partidă și are acum ocazia de la 7 metri să... Nu! A treia paradă a lui Vasile Viman de la 7 metri în această partidă. Steaua rămâne la minus 4 față de Minaur Baia Mare. De departe, omul numărul 1, Vasile Viorel Viman, în partea celor de la Minaur. Grasu, Popescu, Bondar, oamenii de la 9 metri ai oaspeților. Super pasă de angajare a pivotului și obține aruncare de la 7 metri Bușecan. Și eliminare la Ciprian Vancea. Este exact ce nu ar fi trebuit Stelei în aceste momente, când părea și ea că poate să mai reducă din diferență. A reintrat Andrei Grasu pe teren să încerce să fructifice aceste 7 metri față în față cu Țenghia, jucătorul maramureșean. E și Răzvan Pop, portarul celor de la CSM București. De altfel mai sunt câțiva handbaliști de la CSM București aici și jucătoare și de la Știința București. Echipa antrenată de Nicoleta Alexandrescu. Apără și Țenghia! Poate să fie momentul deșteptării pentru Steaua. Au fost 3-4 fente ale lui Andrei Grasu, care mai ratează și ele din când în când de la 7 metri. Este pe ultima etapă din sezonul regulat. Campionatul se întrerupe pentru 3 săptămâni, deoarece vă spuneam în 2 aprilie, în direct pe Digisport, de la Chiajna avem meciul dintre România și Finlanda în precalificările pentru campionatul european 2015. Apoi play-off-ul începe în data de 17 aprilie, prima etapă. Se va juca pe terenul echipei mai slab clasate în sezonul regulat și un gol ușor luat de Viman, care a fost foarte sigur că pune piciorul pe minge, a aruncat stamate. Fetele încep play-off-ul abia în mai, dar până atunci avem și Cupa României la fete în perioada 23-27 aprilie. Și meciurile echipei naționale. Fetele au de lucru, de altfel și băieții. Bondar, aruncare pe întors, Țenghia în momentele sale bune, intervenția cu numărul 5. Florea încearcă să pătrundă, aruncă. Unul dintre cei mai necăjiți oameni din tribună e Bogdan Voina, fosta extremă stânga a celor de la Steaua, care suferă pentru foștii săi colegi. Are pus stamate, mice pentru Florea.
colaborează cât poate el de bine cu Stanciu. Florea din nou, Söche. Momente delicate pentru steliști care sunt în inferioritate numerică. Pierde însă, din păcate pentru el, Nistor. Încerce la Fotache, de la Baican și de acolo la Gavrilovici. Peste poartă, incredibil cum cu câte seninătate ratează și cei de la Minaur, care, între noi fie vorba, n-au mai scris din minutul 37. E perioada fără gol a oaspeților. A aruncat tare cu pământul sârbul, a crezut că poate să fructifice spectaculos, însă mingea nu l-a ajutat. Reintră din nou Birtalan în stânga pentru Steaua, care mai are 15 minute la dispoziție ca să arate că este cel puțin de nivelul lui Minaur în această partidă. Vă reamintesc că Baia Mare trebuie să învingă pe Steaua la 2 goluri pentru a trece peste ea în clasament, deoarece în tur Steaua a învins la un gol în deplasare. 28-27 a fost rezultatul partidei. Da, și în această situație CSM București va întâlni pe Minaur în play-out. Steaua va juca împotriva celor din Suceava, iar CS Cara Severin cu Poliuniversitatea Timișoara. Atât că la CS Cara Severin situația financiară este una extrem de delicată. Grasu se străduiește să scape de marcajul lui Stamate, până la urmă reușește să-i paseze lui Baican. Gavrilovici este omul rămas permanent în teren alături de Vasile Viorel Viman, sârbul Srdian Gavrilovici. Ar intra și Popescu pe faza de atac, 2 jucători tehnici, Bondar și Popescu, și un ambalist care poate să arunce tare la poartă și precis Grasul la linia de 9 metri. Bera, Bondar, schema lui Minaur cu Bera pe post de al doilea pivot. Steliștii stau liniștiți, îl așteaptă pe Grasul, aruncă Popescu și fructifică. 16-20 Steaua Minaur. Și timp de odihnă cerut de Viorel Mazilu. Asta e timul. Acolo e disciplină tactică, ți-am zis 2-3, să te duci 2-3 ca să poți să-l tragi pe ăla și să duci mai departe, că se ăla la bloc. Dacă te duci doar să scapi de minge, un singur pas și o dai așa, nici nu este ăla, nici nu strânge, nu se întâmplă nimic. Dacă ești atent în altă parte, la antrenamente, n-am ce să fac. Foarte bine în apărare, respirați acum, și în atac. Jucați-o mai mult, jucăm mai mult, nu scăpăm de minge, că noi singuri ne băgăm frumos picioare. Jucați-o mai mult și ai noi cu tăvălugul de aici, să-i luăm tare de aici. Hai, mă! Hai! 2, 3 și 2! Care fiecare dată de timpul de odihnă, acele maxim 60 de secunde, sunt folosite de ambele părți. L-ați auzit pe Viorel Mazilu. Vancea, Söche, Birtalan la moment de la 9 metri, ajutat de extremele Florea și Nistor. Pivot în continuare Stamate, integralist pentru formația gazdă. Birtalan închid bine acolo Baican și extrema care îl ajută pe acea parte. E vorba de Călin Leordean, numărul 3. Prima oară odihnit sârbul Srdian Gavrilovici. Birtalan, Söche, Vancea, aruncare de pe picioare, mingea se duce însă peste poarta adversă. Fotache merge și el la schimbare. Ambii coordonatori sunt folosiți doar în faza ofensivă. E vorba de Popescu și de Bondar. Grasul trecut în centru, poate reușește să arunce de acolo. Îi face mai ușor paravan Bondar. Postura de interdreapta. Apare Popescu, Bondar până în extremă la Leordean. Foarte bine se descurcă Stamate, atent, care anihilează combinația aeriană. Faza care au mai vrut să o realizeze în prima repriză nu le-a ieșit nici acum, se călcase semicerc în prima repriză. Acum Popovici a cerut mingea pentru echipa sa. Arbitrii Mârza și Nedela au dat balonul pentru Steaua.
Da, Popovici a arătat că a fost pași și Florea a apucat să dea drumul la minge. Interceptează foarte atent acolo Popescu. Leordean, mingea se întoarce la Popescu. Sabou, el e omul care își asumă responsabilitatea aruncării, obține o penalitate. Nistor a fost sportiv și i-a dat mâna să ridice pe Sabou din semicer după ce l-a faultat. 7 metri pentru Minaur la scorul de 20-16 pentru echipa maramureșeană. Andrei Popescu e cel desemnat să arunce de la 7 metri. Steliștii s-au strâns lângă semicercul de 9 metri. Ratează cu seninătate și Popescu, trimițând mingea pe deasupra porții adverse. A sărit în parchet. A fost un moment important pentru Minaur la această fază și pentru antrenorul Adi Popovici pe care l-ați văzut. Puteau jucătorii să se ducă din nou la 5 goluri. A început Moriș Castelei, Vancea pentru Stanciu. Mingea a fost din piciorul lui Baican, dar neintenționat, out pentru Steaua. Își reau pozițiile la linia de 9 metri, cei doi Inter. Birtalan îl angajează pe Stamate. Dictează aruncarea de la 9 metri. Fanii steliști ar fi vrut una mai de aproape, de la 7 metri. Stanciu, un rol de coordonator, pătrunde după ce a dat depășirea lui Fotache. Cele 2 minute pe care le vede Fotache. Bușecan. Fotache s-a dus la marginea și Fotache s-a dus la schimbare. Bușecan până la urmă rămăsese să dialogueze puțin cu arbitru, dar s-a dus la eliminare. 17-20 aveți în imaginea pe Fotache, numărul 15, și Bușecan, numărul 13. Bușecan a fost eliminat. Steaua iarăși joacă foarte avansat. Într-adevăr, Steaua își dorește mult mai mult în această partidă după ce a fost condusă cu 8 goluri. Bondar. Un pas de forțare, înscrie Leordean. Pe banca Stelei s-a văzut altceva la faza precedentă. Bondar cred că a făcut să mulți pași. A aruncat Stanciu, scoate Viman, s-a dezechilibrat, a căzut în poartă, a recuperat Stamate și a fructificat pentru Steaua. 18-21, mai sunt 10 minute și jumătate. Steaua încearcă imposibil în această partidă să scoată măcar un punct. Sabău de depășire, este apărare în semicercul din nou la Nistor. Din nou acest duel între Nistor și Sabău. 7 metri pentru Minaur. Ce de treia scoase de obținută de Alexandru Sabău, forfecată în aer acolo. A venit Bondar, să vedem, cel mai tehnic handbalist de la Minaur. Gol de asta dată. Da, l-a dezechilibrat pe Țenghea, care s-a dus pe fentă puțin în stânga și apoi Bondar a dat drumul la minge în dreapta sa, iată reluarea. 10 minute, 4 goluri, Minaur conduce pe Steaua. A greșit pasa Stanciu pentru pivot, Minaur pe contraatac, a recuperat Sabău, gol pentru Baia Mare. 18-23, Steaua Minaur, Baia Mare, meci din etapa numărul 21, pe care se mai dispută partidele CSM București, Energia Târgu Jiu, Suceava, HM Constanța, Dinamo Știința Bacău, mâine la ora 20 și Poli Timișoara, Potaisa Turda. Ce bine s-a descurcat Minaurul, care a profitat de greșelile Stelei, înscrie frumos gol din nou de Inter, adevărat, Ștefan Birtalan. Minutul 51, 19 la 23. Nu se mai grăbește Minaur, Steaua îl ia om la om pe Grasu. Încearcă acolo Nistor să procedeze în același fel cu Sabău. Leordean, Bondar își face loc de unul singur. Are ghinion, mingea nu vrea să intre în poartă. Toți colegii de pe banca lui Bondar și-au pus mâinile în cap la acea ratare. Nistor pentru Florea înscrie Steaua. 20-23 și este eliminare la Minaur. Andrei Popescu, pentru că l-a tamponat pe adversarul său direct, Nistor. Iată faza aici, este și un atac cumva aproape de la baza gâtului sus.
Nu e el un tip fioros așa, Andrei Popescu, dar a greșit de data asta. Jucător inventat pentru handbalul mare de fostul handbalist al lui Minaur, tot Florin Mironescu, și este eliminare la Steaua. Nistor l-a împins pe Sabou de această dată cu eliminare. Iată faza. A fost acolo Soche și ultimul care a împins, a faultat, au văzut arbitrii, a fost Nistor, între trei steliști. Steaua n-a putut să fructifice acel avantaj de om în plus și acum se joacă 5 contra 5 la semicerc, 3 goluri pentru Minaur. 6 secunde de superioritate a avut. Sau atât. Îngândurat și cu capul între mâini, Ionuț Georgescu, la multe faze, zici că sare de acolo, de pe scaunul din tribună, să ducă să-și ajute colegii din teren. Bondar, minge în extremă pentru Leordan. Bondar din nou iuțește ritmul de pasare. Munea, Sabou, gol de extremă normală. Bazilul arată între arbitrilor că Sabou era în afara terenului când a primit mingea. Ați văzut și dumneavoastră reluarea. Stătea în colțul său Alex Sabou, așa cum stau extremele de obicei, ca să-și atragă adversarul în acea parte. 20-24 Steaua Minaur, încă 8 minute din derbiul handbalului românesc între cele două formații de luptă la categorii diferite. Stanciu cu Grasu, cu o singură mână a reușit să-l blocheze interul Minaurului. Stamata a luat în brațe de către Fotache, a și forțat puțin Stamata acest fault, a scos un 9 metri. Stanciu din nou lasă pentru Sioche. Vancea agață foarte bine Grasu, pleacă Sabou pe contraatac, închide bine Vancea. Pasă până la Leordean și de pe margine vine comanda: opriți-vă, trecem la atac pozițional. Multe greșeli neforțate în această partidă, în special pentru steliști. Aceste motive, ei sunt la -4 față de Boimăreni, care au poziționalul. Bondar joacă pentru Munea. Acum Grasu. Bondar, rezolvările probabil vor fi individuale de la Bondar sau de la Grasu, dacă nu vor ajunge mingile la extreme. Om în plus pentru Minaur. Egalitate numerică. Foarte bine închide Stanciu. A blocat la Bondar. Paravan pentru Grasu, nu aruncă din prima, apără Țenghea. Nistor era liber, dar nu l-au văzut colegii săi. Totul se transformă în pozițional. Florea, Stanciu, Vancea pentru Nistor, Soche. Interesantă această găselniță a lui Viorel Mazilu cu Stanciu, care joacă la linia de 9 metri. Rămâne el în centru, iese Soche și intră Birta la dintre stânga. Stanciu are depășiri, poate să fie un bun pasator, dar îl iau cu fulgi cu tot apărătorii Minaurului când îl prind în centru acolo. Oh, ce tampon i-a dat în brațul lui Bușecan, lui Stanciu. Bine că a pivotat și era cu spatele la Mara Bureșan, pentru că altfel îi venea mâna în gât. Se răsucește foarte repede și e cu mâna întinsă Bușecan. Și timp de odină cerut de Mazilu. Șaloule, 2-3, deci fixează tot. Atunci a venit și Stamata. Știi cât ai dat drum? Și atunci din volei-balată. Din volei-balată. După partea aia, mai băgăm nici la pivot. Da, și într-o parte și în alta. O face, că merge. Dar atacați după 2 pe 3 acolo, să strângi ăla de centru, să poată să blocheze. Și în apărare, haideți peste ei. Mai doare, mă. Mai doare. Dreapta. Băi, mai faceți din lucru. Bă, mă, pula mea!
L-ați ascultat din nou pe Viorel Mazilu, fotachele înapoiază mingea steliștilor, Birtalan, același Stanciu și Vancea vor forma linia de 9 metri pentru echipa gazdă, în vreme ce extreme rămân Nistor și Florea. Pivot același Iulian Stamate. Birtalan, foarte bună pasa lui Stanciu, luat în primire repede tot Stamate de fotache, dar mai iute de atât n-avea cum să-i dea drumul la minge Stanciu. Aruncă pe întorc și gol pe sub piciorul lui Viman, marcat de Birtalan, a patra reușită a acestuia, care e clar că se simte mai bine ca Inter stânga. Steaua rămâne în joc cu această reușită a lui Birtalan și mai are nevoie de vreo 3-4 minuni ca să mai obține ceva bun pentru ea în partidă, dar Baia Mare s-a dovedit un adversar care și-a învățat lecția și a făcut temele pentru această deplasare. Grasu, Bondar aruncă, scoate Țenghia și recuperează steliștii. A șaptea intervenție pentru Țenghia în această partidă, n-a început titular, a intrat în minutul 15 în locul lui Lauciac. 9 metri pentru gazde. Limonea a fost un picuț mai șmecher, a lăsat mingea aproape de marginea terenului. Până la urmă ajunge la Florea în extremă, care înscrie alt gol de extremă clasică de jucător care face exact ceea ce trebuie, fără artificii în plus. Mare supărare pentru Lascar Pană undeva la marginea terenului, care încealtă și pe Fotache și pe Baican și de acolo dă indicații. 22-24, încă 4 minute și 9 secunde, se resimte Ștefan Birtalan. Să facem și noi calculele pentru această partidă. Dacă învinge Minaur, cum arată acum scorul pe tabelă, echipa maramureșeană are nevoie de o victorie la 2 goluri, cel puțin. Va urca peste Steaua locul 7 în clasament, deoarece la egalitate de puncte se iau rezultate directe. Steaua a învins la un gol în tur, Minaur poate să învingă la 2. Dacă se termină la egalitate sau bate Steaua, bucureștenii rămân pe locul 7 în acest sezon regulat, deoarece în ultima etapă Steaua joacă în deplasare la Bacău și logic nu poate să câștige, în timp ce Minaur joacă pe terenul cu Suceava, un meci care se deschis oricare rezultat, dar Minaur nu poate să sară peste Steaua. Popescu, pase pentru Bușecan, gol! Am avut o fracțiune de secundă senzația că o să reușească Țenghia să respingă, baleind în aer. L-a încurajat Mazilu pe Birtalan, chiar dacă a scăpat pivotul la faza precedentă. Iarăși mingea până în extremă la Florea, până la urmă n-a reușit stelistul să prindă mingea pentru că s-a scurs prin semicer când de poartă. Șansă pentru Minaur să închidă jocul la acest pozițional dacă va marca, pentru că se duce la 4 goluri și mai rămân 3 minute din meci. Și la 3 minute încă au șanse dacă trece timpul mai repede, dacă nu pierd mingea Iute. Popescu, Grasu, din nou Popescu, apare din extrem Sabou și marchează în stilul caracteristic Andrei Grasu. Îi aplaudă Lascar Pană pe handbaliștii conduși de Adi Popovici, steliștii iarăși s-au împotmolit și s-au împiedicat în propriile greșeli. Graba strică treaba rău. Puțin de 3 minute din partidă, 4 goluri are Minaur, 26 la 22. Aproape de victorie Minaur după ce a învins și pe Steaua în weekend, 37-30. Iată, Minaur ia la rând pe fostele sale contracandidate la titlu din anii precedenți. Gol înscris de Grasu și chiar se termină partida cu victoria lui Minaur. 27-22, Minaur învinge și pe Steaua și cu această diferență de scor. Iată, Minaur urcă pe locul 7 în clasament, gol înscris de Florea de pe extremă. Viman parcă nici nu s-a mai forțat să scoată balonul. În mod clar, Steaua coboară pe locul 8, urcă Minaurul pe 7, așadar Minaur contra CSM București, Steaua contra Suceava și Carai Severin contra Poli Timișoara. Perechile din play-out
2 minute eliminare pentru nefericitul Stanciu. Eleganți, arbitrul a așteptat să ridice ca să fie în poziție regulamentară să arate eliminarea. Sabou s-au perizat aproape toți jucătorii de la Minaur la aruncările de la 7 metri. Gol pentru Alexandru Sabou. Nu uitați, mâine pe DigiSport 1 la ora 16:30 la campionul DigiSport este invitată noul ministru al sportului Gabriela Szabo alături de Leonardo Roftei, președintele Federației de Box. Pe DigiSport 1 mâine la ora 16:30. Iarăși au mai pierdut steliște în minge, nu mai contează câtă este. Sabou aruncă din piruetă golul meciului, înscrie Alex Sabou. 23-29, Minaur încheie cu o fază spectacol această partidă. Revedeți această execuție foarte spectaculoasă a lui Alexandru Sabou, la rândul un câștig real pentru HCM Minaur Baia Mare, venit de la campioana deținătoare a Cupei Supercupei României, HCM Constanța. Birtalan Fotachi e cel care blochează aruncarea. Este prima înfrângere pe teren propriu de când Viorel Mazilu a preluat echipa, dar nu ne încurcăm în atâtea rezultate. Steaua cu Mazilu a învins pe Timișoara, Dinamo și CSM București această sală. Au mai avut și o victorie la Suceava și iată a venit și prima înfrângere în campionat pe teren propriu. Respinge Viman. Dublă paradă. Cât de sigur a fost Viorel Viman că acolo se va duce mingea și fructifică imediat pivotul păimărean Mihai Bușecan. Baia Mare a înscris 30 de goluri în partidă, 30-23 pentru Minaur. Dar a mai înscris și Steaua odată. 30-24 este scorul final. Iată ultima reușită din partidă. A marcat Gabi Florea. Minaur învinge Steaua la 6 goluri după ce bucureștenii au condus 8 minute la început de meci cu 4-1. Apoi totul a fost la discreția maramureșenilor, care urcă pe 7 în clasament. Steaua coboară pe 8. George Pârvan și Costi Până, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți pe canalele DigiSport. La revedere!